prea multă? E deja prea multă. Și o să calci. O să calci. Și dacă cazi ce? Că cazi tot în zăpadă și nu te lovești. Mă lovesc de zăpadă. Așa. Nu mai poți să te ridici? Te duce tata în zăpadă? Hai. Hai, cine vine? Cine-i prima? Sus mânuțele și picioarele! Fără asta vrei? Ia să te văd. Vezi cum merge? Și bujori în obrăjori? Hai că-ți spun. Da, îți spun la loc. Ridică-te și îți spune mami la loc. Ia să te văd. Cine-i roșie la față? Cine-i roșie tare? Acum. Acum îți spun. Te ajută tata? Da. Ia, stai în picioare. Așa. Dă-ți drumul cu tot, cu tata. Hai să te tata, da? Ia uite mama, uite cum o ajută. Ia, ia, mama. Ia să vedem. Stai așa dreaptă, da? Stai dreaptă. De-te acolo, de-te acolo, de-te acolo. Mami, e ca o caie. Ce este? E ca o caie. Ca o cărare? E ca o caie. Da? Da. Îmi dai voie să te împing. Ce, te-ai împotmolit? Fantastic. Te-ai împotmolit în nămeți? Sophie! E greu să mergi prin zăpada asta mare, prin nămeți. Tati, eu vin. Aruncă-ți. Tu bulgărești pe Sophie? Și eu. Dați-mi. Dar de aici, Nati, nu te du la ea. Arunci de aici, uite așa. Au! Ia uite. Ua! Au! Ia bulgările. Ce aruncă în mă. Au! Chiar un aparat, tati? Nu neapărat, mamă, nu. Oh! Niște urme? Da. Dar n-are Bobby treabă cu tine, uite la el ce plouat-i săracul. Bobby! Bobby!
Bobby? Și dacă vine ce? Te spală un pic pe față, nu? Tati, e în papucel. Ce-i în papucel? Păi urma de la papuc acolo? Da. Ia uite, hai să-ți arăt cum se fac urme, ia uite. A rămas urma de la bocan, vezi? Hai să-ți mai arăt o dată. Mama! Ha-ha. Și observă că nu le fac tare. Aruncă și tu, Nati. Dă-i lui mami cu zăpadă. Opa sus! Opa! N-am vrut, iubita. Poți să-mi dai și tu mie acum. Să te răzbuni. Ce-am iubit? Dați-l lui mami cu zăpadă. Nu o lăsați să scape așa ușor. Dacă faceți tot echipă împotriva mea, îl bulgărim pe tata acum. Pe Bobby, yeah! Hai să-l bulgărim pe Bobby. O fugi, Bobby. Bobby, nu te supăra pe noi că ne-am jucat. Ce-i? Au! Ah, Dai la față. scuze, erau... Dai Eu la mă uitam la cameră. Ia, ia uite aici o fetiță îmbujorată. Cred că Și tu. Ia, n-ai nimica, n-ai nu s-a nimica. întâmplat nimica. Eu am dat în soc Ah, zăpadă. așa e la zăpadă, ne stropim. Facem un om de zăpadă? Da. Uite mașina lui mama. N-am văzut Ciao, tati. Ciao.